Tatălui și al Sfântului Duh, preacuvioasă Maică Stareță, preacucernici părinți, iubiți credincioși și distinși oaspeți mai de aproape sau mai de departe, ne-am vrednicit, Bunul Dumnezeu, că în această frumoasă zi de duminică, de început de august, să urcăm taborul Bulucului, mănăstirii Buluc, și împreună să înălțăm buchet de rugăciune către cel atotputernic, de la care vine toată darea cea bună și tot darul cel desăvârșit, pentru a-i mulțumi pentru tot ajutorul pe care ni-l dăruiește și pentru toată purtarea de grijă. Venind aici, ne-am simțit, cum spune psalmistul, în cer parcă ni se pare asta, pentru că atmosfera de rugăciune ne înalță pe aripile sare către cel atotputernic, iar cadrul acesta minunat, natural și atât de frumos ne îmbie la rugăciune, la liniște sufletească și la meditație pentru prasnicul zilei pe care îl cinstim cu toții astăzi, schimbarea la față a Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Cunoaștem din paginile Sfintei Scripturii că Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, a săvârșit trei feluri de minuni. Minuni asupra oamenilor, a tuturor celor bolnavi, neputincioși, suferinți de orice boală erau cuprinși, apoi minuni asupra naturii, asupra firii înconjurătoare, cum ne-a fost dat să ascultăm puțin timp în urmă, înmulțirea pâinilor, acelor cinci pâini și doi pești cu care Mântuitorul Iisus Hristos a săturat în pustie 5.000 de bărbați în afară de femei și copii, și potolirea furtunii și altele, și minuni asupra propriei sale persoane, între care, fără de seamă, cel mai important eveniment sau minune, cea mai importantă minune este învierea din morți a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Dar nu mai puțin importantă este și minunea săvârșită asupra persoanei sale pe muntele Taborului la schimbarea la față. Sărbătoare pe care o cinstim cu toții la 6 august și vom vedea în cele de urmă că nu este fără de folos și fără de rost așezat în această sfântă zi de 6 august. Dar pentru a putea înțelege mai bine însemnătatea prasnicului, este cazul ca să coborâm ceva pe arepa timpului în urmă și să vedem că nu cu mult timp înainte de acest măreț prasnic și această minune pe care Mântuitorul a săvârșit-o, se afla cu slăbiții și sfinții săi ucenici în Cezarea lui Filip, când le spune pentru prima dată că iată Fiul omului va fi dat în mâinile oamenilor păcătoși și îl vor răstigni și acesta va învia. Iar pentru ca să se încredințeze de tăria pe care ei o au în suflet și de pregătirea sufletească pe care o au pentru întâmpinarea acestui eveniment și dureros, dar și mântuitor și salvator pentru neamul omenesc, patimile, moartea și învierea Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, Mântuitorul îi întreabă pe slăbiții săi ucenici, cine zic că sunt oamenii, că sunt eu Fiul omului? Unii dintre ei au spus că ești Ilie, alții că Moise sau unul dintre proroci. Iar Mântuitorul îi întreabă direct, dar voi cine ziceți că sunt eu Fiul omului? Și atunci Sfântul Petru, ca cel mai în vârstă dintre cei 12 ucenici, luând cuvântul, a zis, tu ești Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și atunci Mântuitorul i-a spus, Hristos îi spune, tu ești Petru și pe această piatră și tărie a credinței tale voi zidi biserica mea, cu referire la momentul în care Sfântul Petru, insuflat de Duhul Sfânt, va cuvânta în ziua și în Duminica Cinzecimii, când va lua ființă prima comunitate de creștini. Și nu după multe vreme, Mântuitorul Iisus Hristos, luând pe trei dintre ucenici, pe Petru, pe Iacob și pe Ioan, fiul lui Zebedeu, s-a ridicat în muntele Taborului. Și acolo,
în liniștea aceea taborică, Mântuitorul Iisus Hristos s-a schimbat la față. Și ucenicii Domnului, pe cât li se putea lor să înțeleagă acest lucru, au căzut cu fața la pământ. Și când s-au ridicat, au văzut pe Moise și pe Ilie, stând de-a dreapta și de-a stânga Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Iar Sfântul Petru spunea, Doamne, cât de bine este nouă să fim aici, să facem trei colibe, una ție, una lui Moise și una lui Ilie, adăugând Sfântul Evanghelist Matei că spunea lucrul acesta într-o stare de fericire încât nu mai știa ce să zică, atât de fericire era starea sufletească în care se afla. Ei bine, iubiți credincioși, exegeți de-a lungul timpului și noi, poate cei de astăzi, ne întrebăm pentru ce Mântuitorul Iisus Hristos a ales ca să se schimbe la față, în fața slăbiților săi ucenici. Mai întâi, pentru a-i încredința de dumnezeirea sa și acest lucru l-a făcut însăși Tatăl din cer, pentru că un nor i-a învăluit și din nor s-a auzit un glas zicând, Tu ești Fiul meu cel iubit, sau acesta este Fiul meu cel iubit, întru care le-am binevoit, pe acesta să-L ascultați. Iată ce mesaj extraordinar ne trăiește nouă Bunul Dumnezeu, Tatăl cel Ceresc și prin Sfânta Trăime. Ca să-L ascultăm pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos, căci este Fiul lui Dumnezeu. Mântuitorul Iisus Hristos s-a schimbat la față pentru a-și arăta dumnezeirea sa, pentru că știa că nu peste multe vreme va fi pus în fața faptului de a suferi chinurile patimilor. Și atunci, ca slăbiții săi ucenici să nu se îndoiască în sufletul lor de dumnezeirea sa, le-a arătat întâi că este Fiul lui Dumnezeu, auzind ei înșiși glasul Tatălui Ceresc zicând, acesta este Fiul meu și iubit, pe acesta să-L ascultați, și apoi le-a arătat lucrul acesta pentru a-i întări și pe ei în credință și pentru a-și arăta slava sa. Apoi, după ce ei s-au ridicat cu fața de la pământ, n-au mai văzut decât pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Mântuitorul a acceptat ca să fie de-a dreapta sa și de-a stânga sa doi dintre marii proroci ai Vechiului Testament, pentru a încredința pe ucenicii săi și prin aceștia și pe noi cei de astăzi și pe cei ce vor veni până la sfârșitul vremurilor, că El nu este unul dintre proroci, așa cum au spus ucenicii când au întrebat cine zic oamenii că sunt eu. Unul zic că ești Ilie, altul că ești Moise sau unul dintre proroci. Deci Mântuitorul Iisus Hristos a vrut să arate că prorocii au fost Moise, Ilie și ceilalți înainte de slăvita sa venire și El este Fiul lui Dumnezeu confirmat de Tatăl cel Ceresc care a rostit cuvintele pe care le-am auzit puțin de ceva mai devreme. De asemenea, Mântuitorul nostru Iisus Hristos a vrut să arate că deși va pătimi ca om pentru ca să împlinească rânduiala din Sfintele Scripturi, El este Fiul lui Dumnezeu. Dar lucrul acesta ucenicii cu mintea lor poate nu puteau să-L înțeleagă atât de bine decât atunci când îl vor vedea pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos înviat din mormânt. Și spuneam ceva mai devreme că Sfinții Părinți au rânduit ca prasnicul schimbării la fața Mântuitorului să se cinstească într-o zi de 6 august. Deci luna august este ultima lună a anului bisericesc, lună în care îl prăznuim pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos cu prasnic împărătesc la schimbarea la față, apoi puțin tel mai la jumătatea lunii, alt praznic împărătesc închinat cinstirii Maicii Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, împărăteasa cerului și al pământului, și în fine ultima sărbătoare acestei ultime luni a anului bisericesc, care începe întotdeauna la 1 septembrie, este sărbătoarea închinată cinstirii Sfântului Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Iar ziua de 6 a fost aleasă pentru ca să ne facă pe noi să înțelegem că în planul său dumnezeiesc de mântuire, Dumnezeu văzând că a creat pe om sau Dumnezeu creindu-l pe om în ziua a 6-a,
căci ne amintim că l-a creat pe Adam în ziua a șasea și apoi a șaptea s-a odihnit. Ei bine, Adam, întâiul Adam, prin căderea în păcat, s-a depărtat de Dumnezeu. Iar noul Adam, Mântuitorul nostru Iisus Hristos, care vine să restabilească, să restaureze mântuirea neamului omenesc, într-o zi de șase, când a creat Dumnezeu pe om și s-a schimbat la față pentru a arăta că prin schimbare, prin jertfă, prin osteneală, prin credință, prin rugăciune, prin dăruire, prin dragoste față de Dumnezeu și față de semeni și noi putem să ne schimbăm starea noastră din păcătoși în oameni buni, cu cernici, fii ai împărăției lui Dumnezeu. Deci, iată, acesta este mesajul pe care Sfânta Biserică ne-l adresează nouă în această frumoasă zi de sărbătoare, în acest mare praznic împărătesc al schimbării la față a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Să-L ascultăm și să-I împlinim poruncile, pentru că acesta este mesajul și Tatălui Ceresc, pe acesta să-L ascultați. Și dacă ar fi să ne adresăm o întrebare, poate nouă înșine, noi cât de mult îl ascultăm pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos, cât de mult urmăm învățăturii sale, cât de multă credință avem, cât de mult ne rugăm, câtă dragoste avem față de Dumnezeu și față de oameni, așa cum Mântuitorul ne-a arătat prin minunile pe care le-a săvârșit din dragoste față de noi oamenii și să jertfindu-se pentru ca noi oamenii să putem să recăpătăm starea aceea frumoasă de mântuire, de nepăcătoșenie. Dacă ne-am întrebat fiecare dintre noi, sunt convins că am dat un răspuns relativ. Pentru că, iată, de cele mai multe ori, în viața aceasta pământească, ne preocupăm de grijile lumii acesteia. De aceea, la mijlocul Sfintei Liturghii, înainte de începutul de sfintirii Sfintelor Daruri, Sfânta Rugăciune ne îndeamnă acum toată grija cea lumească să o lepădăm. Pentru că, vedeți dumneavoastră, grija aceasta pământească este mai presus pentru noi oamenii decât grija pentru suflet. Și dimpotrivă, pentru un adevărat creștin ar trebui să fie grija pentru suflet. De ce? Pentru că viața aceasta, cu bune, cu rele, cu mai mult, cu mai puțin, cu mai avut sau mai puțin avut, trece. Dar sufletul este nemuritor. Și pentru aceasta trebuie să ne străduim ca în această viață să avem grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Că își spune Mântuitorul Iisus Hristos, ce-i va folosi omului să câștige lumea întreagă dacă își pierde sufletul său? Căci cu nimic nu poate ca să-și plătească, să-și recape de sufletul. Atât de este important este în fața lui Dumnezeu un suflet al unui om. De aceea Mântuitorul Iisus Hristos a se jertfi pentru noi oamenii pentru ca să ne salveze pe noi din moartea păcatului și să ne deschidă ușile pocăinței, să ne deschidă ușile raiului, să putem ca să ne mântuim. Pentru aceasta, bine este ca să ne grijim de cele ale vieții pământești, pentru că Dumnezeu nu încurajează pe omul care nu muncește sau care este lenos. Omul trebuie să se ostenească, dar nu peste măsură, cum spune într-o sfântă Evanghelie. Ce vă grijiți atât de mult? Ce veți mânca? Ce veți bea? Ce veți purta? Ce vă frământați atât de mult cu mintea pentru grijile, pentru necazurile pe care le aveți în această viață? Și poate că mai mult ca oricând în vremurile pe care le trăim, oamenii sunt foarte, foarte, foarte îngrijorați. Nu vă îngrijorați, zice Mântuitorul nostru Iisus Hristos, că grija aduce frică, aduce spaimă, aduce nesiguranță, aduce stare de depărtare de Dumnezeu. Ori în oricare moment al vieții noastre ne-am afla că suntem bolnavi sau suntem neputincioși sau într-un necaz suntem sau într-o împrejurare oarecare grea, să nu deznădăjduim, pentru că Mântuitorul Iisus Hristos spune, iată, eu cu voi sunt până la sfârșitul veacului. Dar Dumnezeu ne trimite în minte prin glasul îngerului nostru păzitor gândul cel bun. De cele mai multe ori însă noi nu ascultăm de glasul îngerului, ci ne ascultăm de grijile noastre. Poate ne preocupăm mai mult de sănătatea noastră sufletească și trupească
de care avem atâta nevoie și la un moment dat când ajungem să ne îmbolnăvim, poate ne descurajăm. Să nu ne descurajăm, pentru că Dumnezeu nu ne dă niciodată o cruce mai grea decât putem să o ducem. De aceea să-L ascultăm pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos, care ne îndeamnă la iubire față de Dumnezeu și față de oameni. Să iubim pe semenii noștri, pentru că acesta este rostul nostru pe pământ. Să avem dragoste unii față de alții, că